Hei, salut, sunt Alex. Bine, am găsit la un nou videoclip după unboxing-ul de la iPhone. Oh, yeah, baby. Da, azi vă spun un iPhone, nu prea să mă de fața ta. Da, știu, v-am promis că o să reacționez asta, nu o să reacționez, o să mă uit la un video, primul video, care am uitat să pun titlul. Știu să o filmăm pe atunci, da? Și ce filmam, cât de prost jucam. Așa, hai să trecem la video propriu zis. O să vă arăt două jocuri care, nu, să spun eu, spun confuz. Da, vă arăt două jocuri azi, două jocuri mâine, două jocuri răzi pe mine, două jocuri deci azi două jocuri, mâine marți două jocuri, miercuri două jocuri, joi două jocuri. Nu știu de ce, nu o să mă uit la web de la Bandicam, aici am dat cu digitul. Mă uit la imaginea, deci dacă mă uit numai la web, și nu știu ciudat. Mă uit la imaginea unde am pus să văd web-ul. Deci s-a întors și e frumos. Am filmat o dată acest videoclip, dar am filmat vai de capul lui. Deci efectiv vai de capul lui. Am să spun altceva, am scos pe aici cu unul, să puțin de vârf. Acum să vă arăt că se cam mergește. Că mergește și de sârmă. Hai, nu știu. Nu calcă frumos. Nu e telefonul meu. Nu te la acolo. Nu stai că trebuie să vezi cum filmăm. Nu să dai. Nu, stai să vezi cum filmăm. Nu, dar trebuie să iei tu telefonul normal. Ca în cartea în el. Și aud. Și aud. Vrei să mai vin înapoi? Dacă vrei. Nu. Ok. Așa. Acum o să dau camera. Da, știu că am ciudat, o să se vadă. Nu cred acum și cum să pun telefonul. Așa. Deci, ăsta două. Dați pe ăsta. Și cușa. Și chestia asta. Căutați color. Stați că vă descriu cum nume de fost puțin. O secundă. Color Swift, vedeți? Primul, fac să trebuie să dau. Așa. Vedeți? Color Swift, adică primul joc care vă dă. Cred că este și pe da, e și pe Android, vedeți jocul, cum arată. Eu l-am deja instalat, doar să mergem să ne jucăm noi puțin pe el. Ok, așa, cred că vedeți, se vede. Da, așa, ne ducem aici, începem să ne jucăm. Așa o să vă arăt când intrați. Și o să arăt când intrați. Aveți aici Game Mode. S-a pus pe Game Mode. Aici vă dau mai multe caractere de jucat, să te joci. Sunt fani, credeți-mă, nu vreau să fac așa de lung la acest videoclip, deja am făcut de 4 minute. Stelele, punctajele și se vede câți la 100 ați făcut din el. Unei jocuri. Știu, nu am de mult joc, dar l-am făcut foarte mult. Acum trecem la al doilea jucător, la al doilea joc care vreau să vi-l arăt. Eu care este și chiar pe Android, asta știam. Trebuie să intru eu mai întâi. Scrieți Score Hero. Cred că mulți lumea știe Score Hero, uitați.
Așa, vedeți, aici este cu fotbal, o să alege echipa națională. Noi acum ne ducem... Hai, mă, du-te. Și avem pe folderul nostru cu... Nu, ăsta. Ăsta o să fac altă dată. De mai vedeți că este primul joc instalat. Da, și da, pe... Fac, nu intra în altul. În care am intrat în nouă, articul care l-am pus în campanie, nu știu ce. Hai, frate. Așa o să intre. Bine, o să vă antrenați. Vă dă numărul 45 sau 49. Vă puneți numele vostru sau ce nume ați vrea să aveți. Dați pe level, contați cu Facebook dacă vreți. O joc de ceva timp, dar nu părea timp să mă joc pe el. Aș pe level 36. Bine, depinde la ce de sunteți, unde poate la mai aveți what the fuck, de ce nu mai am viață. Știu, da, este pe viață, aveți 4 inimioare. Cam așa arată mapa, vă alege o echipă, vă transferați, de bune de genul. Cam uite și cu acest. Da, hai să mă mut la mult. Yes. Multe sunt unele dintre jocurile care le joc eu pe telefon, 2 din 8. Da. Nu am terminat mă că să vă întreba, cred că le știți. La fine. Cum cu acest vlog, nu uitați să dați. Să ascultați, să fac ceva. Nu. Așa, lăsați-ne tu ce. Așa, lăsați like, share, și dacă mai vreți să vă fac și încă un episod de genul, scrieți în comentarii, nu uitați să dați like, share, ne vedem data viitoare, pa!